Teoroz este în culmea fericirii după ce a născut și, recent, a făcut și primele declarații despre naștere. Teoroz trăiește, fără doar și poate, una dintre cele mai frumoase perioade din viața sa. Astăzi, 14 iunie, vedeta a născut și este în al 9-lea cer. Mai ales că nu de puține ori a declarat că este pe cât se poate de nerăbdătoare să-și strângă fiul la piept. Iată că acest lucru s-a întâmplat la primele ore ale acestei dimineți, asta după ce a ajuns la spital în jurul orei 6, însoțită de partenerul ei de viață, Angel Damian. Acum, la doar câteva ore după naștere, artista a făcut și primele declarații, mulțumindu-l fanilor pentru mesaje, cu promisiunea că urmează să le dea mai multe detalii după ce își va reveni complet. E aici. Îl țin în brațe, e superb. Mulțumesc tuturor pentru grijă. Mă refac puțin și vă povestesc, Doamne ajută! A scris Teoroz, pe pagina personală de Instagram, la doar câteva ore după ce a născut. Întreaga familie a artistei aștepta cu sufletul la gură venirea moștenitorului pe lume, iar nu cu mult timp înainte ca Teoroz să nască, sora sa, Raluca Diaconu, a dezvăluit că pe lângă faptul că va fi mătușa bebelușului, aceasta va fi și părintele spiritual al acestuia, căci cântăreața și partenerul de viață, Angel Damian, au ales o nașă pentru băiețelul nou născut. Sunt fericită pentru Teo, pentru că traversează o perioadă atât de minunată din viața ei, că viața i s-a așezat atât de frumos și că este un semn că Dumnezeu, când consideră că este momentul, le așează el cum nu se poate mai bine, am emoții, într-adevăr, abia aștept să vină pe lume acest copil minunat și sunt încântată și extrem de fericită că m-au ales să fiu nașă. Am mari emoții, îmi vin lacrimi în ochi când vorbesc despre asta. Să vină pe lume sănătos, îl așteptăm cu bucurie, a explicat Raluca Diaconu la Teo Show.